Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit pe canalul meu! Astăzi vin la voi cu o rețetă nu tocmai clasică de sărbători, însă dacă o pregătiți de sărbători, cu siguranță veți uimi oaspeții. Așa că, fără să mai lungim, haideți să facem baclava împreună! Pentru această rețetă eu am folosit 300 de grame de mix de nuci, pe care le-am adăugat într-un robot de bucătărie și le-am măcinat. Apoi le-am adăugat într-un bol împreună cu 4 linguri de miere și am amestecat bine până s-au omogenizat. Apoi am pregătit și ingredientele pentru sirop. Am adăugat într-o cratiță 200 de grame de zahăr, o lingură de miere, puțină nucșoară și puțină scorțișoară, puțină esență de vanilie, zeama de la o portocală și 200 de ml de apă. Și le-am lăsat deoparte până am făcut baclavaua. Am avut nevoie de un pachet de foi de plăcintă din comerț, pe care le-am tăiat în două pe lat. Apoi am uns tava cu un topit și am început să așez foile de plăcintă în tavă, așezând câte o foaie și ungând-o desigur cu unt. Și repetând acest proces până am terminat prima jumătate din foile de plăcintă. Eu am suprapus ușor foile, căci tava mea este puțin mai mică decât foile de plăcintă. După ce am terminat cu prima jumătate de foi, am adăugat compoziția de nuci și miere și am netezit-o bine. Apoi, desigur, am continuat același proces de a așeza foi de plăcintă și de a le da cu un topit, până când am terminat tot pachetul de foi. Apoi am crestat foile sub forma dorită pentru a fi mai ușor de tăiat după ce s-a copt. Și am dat plăcinta la cuptor pentru aproximativ o oră la 160 de grade. Între timp am pus siropul la fiert și l-am lăsat la foc mic până s-a scăzut ușor și a avut consistența mierii. Iar când baclavaua s-a copt, am scos-o și am adăugat siropul imediat pentru a ajuta să se pătrundă înăuntru. Sper că v-a plăcut această rețetă. Dacă da, lăsați-mi un like. Iar dacă doriți să vedeți mai multe rețete și idei de ale mele, nu ezitați să vă abonați la canal și să apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați de fiecare dată când postez o rețetă nouă.